am discutat despre viitorul președinte comunist. O parte din nebuni vroiau ca președintele comunist să nu se schimbe niciodată, iar alții ca să se schimbe mai des, fiindcă nu există președinți nemuritori. Și e păcat, măcar o excepție pentru președintele nostru iubit putea să facă cel de sus, spuse Iurii Roșca, fără să precizeze dacă se referă la Putin sau la Medvedev. Ce-i cu tine, Iura? De ce te-ai mascat? Organizează PPCD-ul carnaval homosexual? Nu mă cheamă Iura, domnule președinte. Mă cheamă Iuria. Mi-am schimbat sexul. Oh, ți-ai schimbat... Aista, nu mai ai de tot? Se apropie alegeri. Trebuie să intru în parlament. Poate mor vota bărbații și femeile feministe. Îmi stă rău? Nu, îți stă chiar foarte bine. Ești sexy. Nu te temi că te-or hărțui cu Breacov și Săcăreanu? Vă arde de glume, domnule președinte. I-am pus și pe ei să-și schimbe sexul. Vlada și Ștefania sunt prietenele mele fidele. O rămas pe PCD-ul fără niciun bărbat. Nu, îl avem pe Angel Aramă și pe Adrian Chiriac. Bărbați foarte simpatici. Mă atrag bărbații puternici și vodka Stalinskaya. Vă propun să vă schimbați și dumneavoastră sexul, Vladimir Nicolaevici. Nu mai gândesc. Constituția nu-i dă voie lui Vladimir Voronin să fie președinte a treia oară. Dar Vladimira Voronina are dreptul să fie aleasă ca persoană nouă. Să nu cedem în fața opoziției neconstructive care visează să ne vadă mergând pe jos. Mi-a promis Putin că-mi dă înapoi Transnistria. Nu așteptați daruri de la natură, domnule președinte. Schimbați-vă sexul decât să vină la putere opoziția neconstructivă. Mă tem că nu o să mă pot deprinde cu asta, cu vagin. Nici nu o să observați cum o să vă deprindeți, domnule președinte. E riscant. Vă temeți că o să violeze Marc Taciuc sau Marian Lupu. Cred că la vârsta dumneavoastră riscul e minim. Din picioarele păroase, Iuria. Îți umbla în pantaloni ca Merkel. Dacă vreți să purtați roichie ca mine, vă depilați. Vă recomand eu o metodă nedureroasă. Nu știu. Ar trebui să probez cum stă în roche. Am adus pentru dumneavoastră. Poftim. Cum îmi stă? Te prinde bine, Vladimira Nicolaevna. Ai să vezi că ți se deschide alte perspective asupra vieții. Să știi că ai dreptate. Simt că se schimbă ceva. Ești simpatică, Iuria. Chiar să știi că ești simpatică? Vai, nu cumva aveți inclinații lesbiene, Vladimira Nicolaevna? Nici nu știu ce să spun. Să nu îndrăzniți, Vladimira Nicolaevna, am să strig. Hai, Iurea, nu te mai frământa. Mă gândesc, Vladimira Nicolaevna. Simt că parteneriatul nostru o să se întărească și mai tare. Așa să ne ajute Dumnezeu. Acum stau și mă gândesc. Ce-ar fi să încercăm o schimbare generală de sex a moldovenilor? Bărbații se devină femei, iar femeile bărbați. Oare s-ar observa vreo schimbare cât de mică în republica asta? Al vostru hibrid prodes directiv, Ion Buraga.